Dacă nu ați văzut videoul anterior, mergeți repede și vedeți cum am făcut aceste minunății de geluri, căci le-am preparat așa cum și voi puteți prepara acasă. Și astăzi vă voi arăta ce fac cu ele. Da? Avem nevoie de aceste geluri de construcție colorate, o pensulă de gel, o pensulă subțire și, bineînțeles, unghiuțele. Unghiuța este pregătită, i-am curățat cuticula, mai am gel pe ea, așadar nu voi aplica soluții de pregătire sau bază. Da, știți prea bine că gel pe gel are aderență. Și mai sunt doritoare de șabloane printre voi sau toată lumea s-a mutat pe tipsuri reutilizabile? Mie îmi plac în continuare, îmi plac foarte mult, deoarece știți prea bine, nu putem realiza pe orice tip de unghie, orice formă, așadar, iată aici câteva tricks and tips. Am luat măsurile, da, și am decupat puțin în adâncime pentru ca să pot ridica șablonul. Acum mă voi uita stânga-dreapta și văd de unde trebuie să decupez pentru a elibera faldurile, da? Șablonul, dacă este înțeles logic, este foarte ușor, fetelor. Mai am pe canal, trebuie să răsfoiți puțin în toate cele peste 130 de videouri, cred că sunt. Așadar, uitați acolo că aveți și teorie mai detaliată a șabloanelor. Important este să le lipim simetric, parte peste parte, pentru că am un pat unghial convex și vreau să fac un oval migdalat. Voi poziționa șablonul puțin cu vârful în sus, da, în așa fel încât din apex în vârful extensiei să am un plan drept. Și iau prima minunăție de gel și fac extensia. Aici am adăugat în acest gel autonivelant un nude. Am adăugat este Makeup Builder natural de la Nailish, în care am adăugat paiețele, sclipici. După cum v-am spus, mergeți în video anterior și vedeți exact cum le-am preparat. Dacă nu ați văzut încă asta și dacă nu sunteți încă abonate acestui canal, ar fi bine să o faceți, căci în fiecare miercuri și duminică postez câte un video nou foarte interesant. Așadar, am făcut extensia, mă ajut de o pensulă subțire pentru a duce materialul în punctele de creștere. Fetelor, mi-ar plăcea foarte mult să știu ce v-ar interesa, ce ați vrea să cunoașteți. Scrieți-mi, vă rog, în comentarii și voi filma numai decât un video. Pentru cele care nu știu, eu mă numesc Mihaela Pietreanu, sunt în domeniu de aproximativ 10 ani de zile, predau cursuri de 2 ani de zile în București, Brașov și oriunde sunt chemată în țară. Acum cu acest gel cu paiețele voi face acel design la
în zona faldului proximal. Așezăm tot acest sclipici, tot acest gel până în punctele de creștere, dar luat împrejur și uniformizăm puțin, facem un fel de degradé până în zona apexului aproximativ, da? După care adăugăm alte paiețele, am luat unele negre, micuțe, am luat unele cu reflexii și niște sclipici drăguți, puteți pune tot ce doriți. Încercați să exersați. Bineînțeles, eu recomand din tot sufletul să faceți un curs, să investiți în cursuri, să investiți în creșterea voastră pe toate planurile, să citiți, să evoluați, este cea mai bună investiție. Orice s-ar întâmpla în această lume, după cum vedeți, sunt fel și fel de lucruri ce se întâmplă dar investiția în propria persoană nu ne poate lua nimeni, da? Așadar, încercați să investiți în voi, nu vă fie frică. După ce am așezat paiețelele, le sigilez cu un strat de bază, folosesc o bază de oră semipermanentă și polimerizez 30 de secunde. Iar acum începe magia. Ce-mi place, cum îmi place consistența acestor geluri și le așez. Voi aplica din fiecare culoare, le voi așeza în așa fel încât să iasă arhitectura pe care mi-o doresc. Polimerizez fiecare culoare în parte. Nu polimerizez foarte mult, pentru că la final am de gând să las 2 minute în lampă. Este important să punem culori complementare una lângă alta, în așa fel încât să fie armonios designul nostru. Dacă nu cunoașteți teoria culorilor, din nou să știți că am un video pe canal unde explic ce culoare se potrivește pentru fiecare subton de piele. Un foarte important lucru în domeniul nostru. Strat de alunecare, după care venim cu culoarea. Abia aștept mesajele voastre. Abia aștept să văd ce vă interesează pentru a putea filma videouri cât mai interesante. Am degresat, iar acum încep să pilesc. După cum vedeți, dacă sunteți foarte atente, veți înțelege și această tehnică de pilire. După cum bine știți, meseria se poate și fura. Dar eu vă aștept și la cursurile mele, găsiți detalii pe Facebook și Instagram.
Mihaela Pietreanu. Aici este partea cea mai importantă. Sper că ați fost atente să vedeți cum am pilit, cum am întors degetul și efectiv ce am făcut. Da? Folosesc o pilă de abrazivitate 180 pe 150. Aceste pile de la Nailish sunt foarte, foarte rezistente. Și iată acea bărcuță. Îmi place foarte mult să fac și această finisare la final. Este o tehnică aplicată la concursuri și cam așa arată migdăluța noastră. Desprăfuiesc foarte, foarte bine, da? Desprăfuiți și aplicați topul. Voi aplica topul mat și din nou fiți atente la tehnica de aplicare. Ce vreau să vă mai întreb, dacă ați fi interesate să fac live-uri aici pe YouTube și dacă ați vrea să vă arăt câte ceva din viața mea privată. Oare ar fi interesant? Vă rog să-mi scrieți în comentarii. Polimerizăm un minut și după ce am polimerizat, degresăm. Voi face apoi un model cu ștampilă, o ștampilă în degradé, așadar nu ratați videoul următor, căci acolo voi prezenta această ștampilă în degradé. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați urmărit.
Până la videoul următor!